Adică voi îmi ziceți mie că acest psihopat era închis pentru că a ucis și a profitat de 13 femei nevinovate, mai și puțea gunoi și cădeau dinții din gură la propriu, dar în același timp femeile se băteau între ele care să intre prima în tribunal și să își dea poza cu ele dezbrăcate. Salutare, fan Cry, am zis de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. În special, astăzi vorbim despre Richard Ramirez. Nu pot să cred că facem despre el, wow! Este o minune. Data trecută am filmat despre frații Menendez. Nu știu dacă l-am postat sau o să-l postez după Richard Ramirez, dar este a 8-a minune de pe lume, să spunem așa. Așa că fără măcar să vă mai zic de ce, puneți mâncarea aia deoparte. Cred că știți cu toții ce urmează. Nu se merită, puneți-o deoparte. Dar totuși urmează un episod foarte, foarte important. Așa că poftă bună subscriberilor. Suntem la capitolul criminali în serie și eu mi-am dat seama că nu cred că v-am spus niciodată ce este un criminal în serie și mai exact definiția este un om, un psihopat care face mai mult de 3 crime pe o perioadă de timp. Pe lângă modul de operare sunt și motive psihologice în spate, iar în cazul nostru fanteziile morbide, satana. Nici nu pot să-mi dau seama, efectiv, pur și simplu un monstru, un om malefic, pentru că nu avea nici măcar un motiv anume, nu încerca să-și ia răzbunarea, nu încerca să facă nimic, pur și simplu o făcea pentru că așa se simțea el bine. Așa că înainte să începem să vorbim despre Richard Ramirez, haideți să vă spun o mică povestioară care pe mine m-a intrigat foarte, foarte mult. Și mai exact, avem o fetiță pe nume Sophie, iar Sofia noastră locuia împreună cu mama ei. Numele ei era Amelia Rose. Și ce să vedeți, Rosa noastră îl întâlnește pe acest bărbat. Numele lui este Matty, iar Sophie îl iubește din suflet, este ca tatăl ei vitreg în punctul ăsta, dar surprize, surprize, pe străzi apare un criminal în serie și victimele pe care el le ucide seamănă foarte, foarte bine cu Rose, iar portretul robot al criminalului seamănă foarte, foarte bine cu Matty. Așa că Sofia noastră face ce crede că e mai bine pentru societate și își distruge familia, iar Matty vine arestat și condamnat la închisoare pe viață, fără posibilitatea de eliberare condiționată. Ani mai târziu, Matty este pe patul de moarte, încă este în arest și o contactează pe Sophie să îi spună adevărata poveste, să îi spună un mare, mare secret. Iar ea s-a dus cu încredere să vorbească cu el, în speranța că se va liniști, că își va găsi niște răspunsuri în viață și a primit niște răspunsuri într-un final, dar au făcut-o mai mult să-și pună semne de întrebare și să cadă mai mult în suferință. Bine, asta a fost doar o mică povestioară înainte să vorbim despre criminalul nostru și dacă sunteți iubitori de cărți ca și mine, cu siguranță știați că vorbesc de fapt despre această carte minunată. Mai exact, romanul Nu e vina mea de Victoria Selman și le mulțumesc din suflet celor de la Bookzone pentru că mi-au trimis-o, pentru că este o carte extrem, extrem de minunată. M-a intrigat foarte mult, mai ales pentru că este vorba de un criminal în serie și mi s-a părut foarte corect să îl leg de Richard Ramirez pentru că amândoi se joacă cu psihicul oamenilor. Acest thriller m-a lăsat cu foarte, foarte multe întrebări și dacă sunteți iubitori de cărți, cum am mai spus, și vreți să auziți despre crime noi, recomand această carte 100%. Vreau să le mulțumesc din suflet celor de la Bookzone că au făcut acest videoclip să fie făcut posibil și pe lângă lucrul ăsta ne-au dat și un cod promoțional de 10% discount la orice comandă de pe website-ul lor. Nu numai la cartea asta sau cărțile de genul, efectiv orice comandă de pe website-ul lor aveți codul de reducere, vi-l las aici, vi-l las și în descriere, la fel și linkul de pe website-ul lor și din nou le mulțumesc din suflet că au colaborat cu mine și pe lângă asta vreau să vă mulțumesc vouă privitorilor pentru că fără voi nu ajungeam unde sunt acum. Acum haideți să ne întoarcem înapoi la caz Richard Ramirez. Ladies and gentlemen, un om atât de delulu, malefic, psihopat. Richard Ramirez, sau după numele lui întreg, trebuie să citesc, Ricardo Leiva Muñoz Ramirez. S-a născut pe 29 februarie 1960, dar ne ducem în trecut. Știți ceva? Se mai întâmplă. El s-a născut în Texas, iar copilăria lui e clar că nu era prea bună. De când era mic, s-a lovit la cap. Și tatăl lui, pe lângă faptul că era foarte neglijent, avea probleme cu nervii. Și ce s-a întâmplat cu Richard? L-a transformat în propriul lui sac de box. Bineînțeles. Acum, pe lângă faptul că era abuzat acasă, Richard se ducea acasă la verișorul lui Miguel, care era cu mult mai mare decât el, iar Miguel al nostru era în armată și mai exact se lupta în războiul din Vietnam. Și dacă nu știți despre războiul din Vietnam, foarte bine, nici eu nu știu. Dar ce știu este că Miguel nu era un om prea bun în lumea de astăzi, suferea de schizofrenie, de PTSD și când a venit înapoi din război, se lăuda la verișorul lui mai mic. Vorbim despre Richard, care avea 10 ani în punctul ăsta. Miguelito, vreo 20-30 de ani, da? Venise din război. Îi povestea lui Richard despre cum a agresat
prizonierele de război și pe lângă treaba asta îi arăta poze. La un dat i-a arătat o poză cu virgulă, capul uneia dintre victime din război neatașat de corp. Bineînțeles că mai avea multe alte poze cu victime în diferite poziții și pe lângă toate aceste povești minunate, l-a și învățat pe Richard care sunt cele mai bune modalități prin care poți să lași pe cineva fără suflare. Și acest verișor era, nu știu, verișorul ăla cool, știți voi, a fost în armată, da, foarte, nu. Deci el, ăsta a fost exemplul lui în viață. Verișorul lui Miguelito nu se fac de astea, mai ales un băiat de 10 ani. N-am căutat dacă Miguelito este încă în viață să vadă ce s-a întâmplat cu verișorul lui, pentru că din cauza lui a ajuns așa. La un moment dat, Miguel a plecat în pușcărie. Vreți să știți de ce a plecat Miguel în pușcărie? Pentru că era împreună cu Richard și erau acasă. Iar Miguel avea o nevastă. Și în timp ce se certa cu nevasta lui, a scos o armă și a direct în cap și a ucis-o pe loc. Iar Richard era lângă el, pe canapea, și a fost martor la toată treaba asta. Miguel a fost luat pe sus, a fost arestat, a intrat în pușcărie, a stat 4 ani în pușcărie. În ăștia 4 ani, Richard era foarte singuratic, se izolase de toată lumea, pentru că Miguel era cam singurul lui prieten și ajungea să doarmă noaptea în cimitire, să nu se mai simtă singur. Să fiu sinceră, să dormi în cimitire, să nu te mai simți singur, practic nu ești singur, nu? Bine, lăsând gluma deoparte, este foarte trist, vorbim despre un băiat de 13 ani în punctul ăsta. Miguel iese din închisoare după 4 ani de zile. Vreți să știți de ce a stat doar 4 ani? Pentru că a fost găsit nevinovat pe motive că era instabil mental. Anii trec, pe la vârsta de 15 ani, Richard se mută cu sora lui mai mare. Sora lui mai mare locuia împreună cu soțul ei. Numele soțului este Ricardo. Și acum Miguel nu mai este modelul în viața lui Richard, dar nu mai este cel care îl ghidează în viață. Ricardo este cel care îl ghidează în viață. Și vă gândiți, măi, Ricardo este cumnatul lui, este un om cu capul pe umeri, nu? Vreți să știți ce făcea Ricardo? Ricardo al nostru, am căutat traducerea în română. În engleză se numește peeping tom, în română cred că se numește voyeur. Voyeur, oamenii aia care se duc noaptea și spionează pe la geamurile fetelor să le vadă dezbrăcate, ok? Iar Ricardo, mare exemplu în viață, mare spion, mare pervers, ok? Mare pervers, îl lua pe Richard, cel de 15 ani, cu el în aceste aventuri de noapte, să se ducă și să se uite prin geamurile femeilor. Vedeți, de-aia nu pot eu să, adică, bine, ce a făcut Richard mai încolo, 100% este vinovat, ok? Merită merită, ok? Merită. Dar când stai și te uiți la copilăriile lor, toate lucrurile astea puteau fi evitate dacă adulții erau responsabili. Până la vârsta de 17 ani a început să consume extrem de multe substanțe ilegale. Și vă zic de pe acum, nu vreau să vă reamintesc pentru că mi-e frică că acest videoclip va fi dat jos, dar el continuă să consume aceste substanțe pe parcursul vieții lui până este în arest, până este în închisoare și nici în închisoare nu se oprește. Iar pe la vârsta de 17 ani, el își găsește o nouă pasiune în viață, un nou cel în viață și mai exact satanismul. Era satanist. 1977, Richard are 17 ani și este prima dată și nu ultima când intră în probleme cu poliția. Primul lui arest a fost pentru furt și spionatul femeilor. Așa începem, doamnelor și domnilor. El fura foarte mult pentru că nu avea bani și la un dat el s-a angajat la un hotel pe post de camerist, cel care făcea curățenie în camere. Și vreți să știți care este avantajul unui camerist? Primea o cheie de rezervă pentru fiecare cameră în parte. Și un obicei de-a lui era să intre noaptea în camerele oamenilor, în timp ce oamenii erau înăuntru, da, și să se uite la ei, să le fure din lucruri, din bunuri, din bani. Și bineînțeles că nu a durat mult acest job al lui, pentru că la un moment dat a intrat peste această femeie în cameră. Ea venise să se cazeze la acel hotel împreună cu soțul ei, dar soțul ei era afară, s-a dus până la magazin, așa că Richard a intrat frumos înăuntru, s-a năpustit peste această femeie, a încercat să profite de corpul ei, dar soțul femeii s-a întors înapoi în cameră în timp și s-a năpustit peste Richard. Și ce să vedeți, Richard este arestat, dar apoi este lăsat în libertate pentru că acest cuplu era în vizită în Texas și nu voiau să vină înapoi ca să depună plângere. Așa că Richard a fost lăsat în libertate. Asta a fost punctul în care Richard realizează că poate să scape basma curată foarte ușor de foarte multe lucruri. Păi mei, s-a năpustit peste femeia asta și a dezbrăcat-o și a încercat să-i facă ce să nu-i facă. Dacă nu era prins și o ducea până la capăt, poate totuși încă scăpa basma curată. Poate oamenii ăștia chiar nu aveau chef să se întoarcă în Texas să depună plângere și efectiv el s-a gândit, măi, eu pot să mă duc să spionez femei, pot să fur, pot să am bani fără să stau să lucrez ca să pot să-mi întrețin această adicție? Nicio problemă, da, vreau mai mult.
mult și a zis, gata, o luăm de la zero, o luăm de la capăt, mă mut, nu mai stau în Texas, mă duc în Los Angeles, în California. Recent am făcut da, frații Menendez era din Los Angeles, nu? Iar Los Angeles, pe lângă faptul că era orașul acesta minunat, unde avea foarte multe oportunități, avea să îl facă locul lui de joacă, unde avea să își înceapă aventura de ucis și, nu știu cum să zic, torturat oameni psihic pentru că bântuia străzile și oamenilor le era atât de frică de acest Night Stalker. Cum se zice în română la Night Stalker? Stalker de noapte? Nu, că stalker tot în engleză este. Îmi ziceți voi în comentarii. 1984. Richard are 24 de ani și urmează să își facă prima victimă. Și e o chestie teribilă pentru că vorbim despre o fată de 9 ani. A luat-o, a bătut-o, a lăsat-o fără suflare, a profitat de corpul ei și a lăsat-o agățată de o țeavă la subsolul unui hotel, unde a intrat prin infracție, bineînțeles. Și trebuie să vă spun că această crimă s-a întâmplat în 1984, dar el nu a fost legat de această crimă, adică nu s-a știut că asta a fost prima lui victimă, până în 2009, când niște probe ADN au fost legate de el, în 2009. Și pentru că nu a fost suspectat absolut deloc, vă dați seama că a vrut să guste din ce în ce mai mult din această adrenalină, din această plăcere morbidă pe care o avea el. O să încerc să vă trec prin câte victime pot eu, dar sunt peste 25 și aventura lui a durat 14 luni. În mare parte el ataca în mijlocul nopții, de unde și-a luat și numele de Night Stalker. Prima lui victimă a fost această fată de 9 ani. Următoarea lui victimă, la 3 luni distanță, o femeie de 79 de ani. Efectiv, o femeie de 79 de ani. Această femeie, numele era Ginny și Ginny-a noastră, bineînțeles, stătea acasă în mijlocul nopții, în pat, liniștită. Richard intră peste ea, are această unealtă ascuțită și ajunge să o bage în ea de nenumărate ori și de atât de multe ori a atacat-o, încât în ziua următoare, când Ginny a fost găsită, capul ei aproape că nici nu mai era atașat de corp. Bineînțeles că a și profitat de corpul ei și asta este toată treaba, pentru că victimele de obicei în aceste povești, da, de criminale în serie, victimele sunt cam toate aceleași, nu știu, ori se fixează pe femei, vârsta de la sau doar oameni sub 18 ani sau doar bărbați, doar băieței. Nu. În cazul ăsta avem această fată de 9 ani și cea mai bătrână victima lui are 82 și erau și femei și bărbați. El a continuat să facă victime și una din victimele foarte importante în această poveste este Maria Hernandez. Maria avea 22 de ani și locuia în acest apartament cu o altă fată, iar când ea și-a parcat mașina și urca către apartament, Richard a prins-o și a încercat să o direct în față, doar că în momentul în care a apăsat pe trăgaci, Maria și-a ridicat mâinile în față să se protejeze și avea cheile de la mașină în mână. Iar acest glonț a intrat direct în chei, a fost împușcată în mână, dar nu a reușit să o lase fără suflare. Maria a reușit să scape. Moment în care Richard a început să fugă și s-a dus prin apartament, iar în apartament se afla colega de apartament a Mariei. Numele era Dale și avea 34 de ani, iar Dale, din păcate, nu a reușit să scape pentru că Richard, într-un mod nemilos, a o direct în față și a lăsat-o fără suflare. La nicio oră distanță, Richard fuge și încearcă să fure o mașină. El fura foarte multe mașini, ok? Încearcă să fure această mașină și găsește această mașină parcată pe marginea străzii și înăuntru este o femeie de 30 de ani. Deschide portiera mașinii, o trage pe această femeie afară, o împușcă de 3 ori și nu se urcă în mașină și fuge. Nici măcar nu i-a furat mașina. Nu înțelegem, omul ăsta era tot timpul intoxicat. Acum tot orașul este terorizat. Avem 2 victime în aceeași noapte. Maria, care nu a reușit să dea o descriere a acestui suspect în toată firea. Dar trecem mai departe. Trebuie să înțelegeți, sunt zile, săptămâni la distanță de la aceste crime, da? Avem un cuplu, un bărbat, Vincent, de 64 de ani și soția lui, Maxine, de 44, dormeau liniștiți în casa lor când Richard, la 2:30 noaptea, intră înăuntru, îl împușcă pe Vincent direct în cap, o ia pe Maxine, o leagă de mâini și de picioare, profită de corpul ei, după care o obligă să îi spună unde sunt lucrurile de valoare din casă ca să poată să le fure și în momentul în care el răscolea toată casa, o ridica cu fundul în sus, Maxine a reușit să se elibereze, să pună mâna sub saltea unde știa că are o armă și în momentul în care Richard s-a întors înapoi în cameră, Maxine era cu această armă în mână, îndreptată către Richard și când se apese pe trăgaci, arma nu era încărcată. Richard, de nervi, a împușcat-o direct în cap, a luat această unealtă ascuțită și i-a scos
ochii din cap, unul câte unul. A luat această cutie de bijuterii, a pus ochii în această cutiuță, a pus cutiuța în buzunar și a plecat. De ce a luat-o cu el? Trofeu oare? Da. Trofeu, 100%. În punctul ăsta, autoritățile nu aveau nici măcar o singură dovadă, dar, în momentul în care a intrat la Vincent și la Maxine în casă, și-a lăsat amprenta de papuc, amprenta de la picior, de la papuc, în ghiveciul de afară. Și singurul lucru pe care îl știau oamenii ăștia era marca papucilor pe care, Adidasilor, iertați-mă, marca Adidasilor pe care îi avea. Și cu toate astea, în punctul ăsta, cred că avem vreo 7-8 victime, nu vi le-am zis pe toate, mă scuzați, nu s-a făcut public nici o conferință, nici o știre, nu s-a făcut publică. Adică oamenii mei știau, oamenii din zonă, din cartiere știau ce s-a întâmplat, știau că a fost o crimă, dar oamenii mei încă nu știau că este vorba despre un criminal în serie. Autoritățile știau, doar că nu voiau să dea la televizor lucrul ăsta pentru că le era frică că o să-l sperie și va fugi și nu îl vor prinde. Logic, nu? Și acum ce îl făceau pe acest criminal să fie atât de unic și atât de iubit de lume și atât de faimos până în ziua de astăzi. Este atât de faimos acest bărbat, nu vine să cred de câte ori mi l-ați cerut, deși m-am ferit de el, am fugit de el. Ei bine, pe lângă faptul că victimele lui aveau sexe diferite, vârste diferite de la cer până la pământ, el avea diferite modalități prin care ajungea să-și lase victimele fără suflare. Avem așa, o listă întreagă. Nu e amuzant. Nu este amuzant. Avem unealtă ascuțită. Toate uneltele ascuțite pe care voi le puteți imagina, da, le-a folosit. Avem o armă cu care le bătea la un dat pe una, a bătut-o cu lampa de pe noptieră și a lăsat-o fără suflare în felul ăsta. La un moment dat a electrocutat-o pe această femeie de 81 de ani. Efectiv, a luat aceste cabluri electrice și a electrocutat-o. Și după a zis, măi, trebuie să-mi fac un upgrade și a și cumpărat o macetă. Cine, Doamne iartă-mă, cumpără o macetă? Ce face lumea cu macetele? Dacă nu ești măcelar, nu ai de ce să-ți cumpere o macetă. Bineînțeles că el omora și femei și bărbați, dar la femei se asigura să profite de corpurile lor, indiferent că erau în viață sau nu, sau că o făcea în timp ce le lăsa fără suflare. Iar partea cea mai importantă, Richard avea o semnătură. Lăsa o pentagramă pe unde a apucat. La un moment dat a intrat în casa acestor două surori. Una avea 81, una avea 83 de ani și locuiau împreună. Și după ce a intrat peste ele în casă în mijlocul nopții, le-a lăsat fără suflare, a profitat de corpul lor pe piciorul uneia dintre ele, a luat un ruj roșu și a desenat o pentagramă și după s-a dus și pe perete și a desenat această pentagramă. Pentagramă se numește în română, cred că așa se numește. Un alt lucru pe care îl făcea, își punea victimele să jure pe Satana că nu vor țipa, că nu îl mint în momentul în care îi spun unde se află bijuteriile din casă, că se bucură de ceea ce îi fac și, în general, le punea să strige în gura mare, jur pe Satana. Pentru orice. La un moment dat a pus acest băiețel de 8 anișori să jure pe Satana. L-a lăsat în pace, nu l-a lăsat fără suflare, dar după ce i-au omorât părinții, l-a tărât prin toată casa ca să poate să-i arate unde sunt toate bijuteriile și după l-a obligat să jure pe Satana că nu îl minte că mai ascunde alte bijuterii. Un băiat de 8 ani. Ajungem la momentul în care Richard urmează să fie prins, ok? Pentru că deja au trecut, cred că au trecut vreo 13, da, au trecut vreo 13 luni, un an și o lună, de când lumea este terorizată și de când autoritățile au tot ținut în spate presa și canalele de știri și ziarele ca să nu spună nimic despre acest psihopat. Dar în sfârșit, după 13 luni, oamenii mei au făcut o conferință în public. Hei, oameni buni, știți? Cam avem un prădător, un psihopat care intră în casele oamenilor peste noapte și pe lângă faptul că vă fură tot din casă, inclusiv mașinile, și vă mai și profită de femeile dumneavoastră, vă mai și pun copiii să jure pe Satana, e acolo, e libertate, să știți, adică încă nu l-am prins și tot ce știm despre el este că poartă 44 la picior. Investigatorii nu au vrut încă să facă această conferință publică, dar nu prea au avut de ales și bineînțeles că Richard a auzit despre această conferință, a auzit despre faptul că este numit The Night Stalker, mi se pare un nume atât de misterios, cred că ar trebui să le dăm niște nume așa mai amuzante ca să nu se mai umfle în pene atât de mult și deși era speriat de bombe că va fi prins, nu a încetat din a ucide, nu a încetat din a intra prin infracție în casele oamenilor. Câteva zile mai târziu după conferință, Richard vânează din nou și se duce să pândească această casă. În această casă se afla acest cuplu căsătorit și fiul lor de 13 ani pe nume James. Iar James al nostru, la 1 noaptea, nu era la somn. Era treaz, un băiat de 13 ani. Hei, de ce nu dormi? Foarte bună întrebarea, dar ideea era în felul următor. James, cel de 13 ani, a auzit niște pași afară. A auzit că cineva este în jurul casei,
iar James, știind că pe stradă se află The Night Stalker în Los Angeles, California, s-a dus repede și și-a trezit părinții și a fost foarte, foarte zgomotos și a reușit să-l facă pe Richard să fugă de acolo. Nu a mai intrat în casa lor, dar James a ieșit afară după el și a văzut mașina în care Richard s-a urcat și a reușit să ia culoarea, marca mașinii și o parte din numărul de matriculare al mașinii. Le-a scris pe o foaie, după care au sunat poliția, poliția a venit la fața locului și 4 zile mai târziu au reușit să găsească mașina abandonată. În acea mașină, ce să vedeți, amprentele psihopatului nostru și uite așa au reușit să-i afle adevărata identitate. Am uitat să menționez că au mai fost niște victime care au reușit să supraviețuiască, cum ar fi Maria, și până la urmă au reușit să facă un fel de portret robot. Dar acum aveau identitatea lui adevărată. Richard, care de fapt nici măcar nu este Richard. Mi se pare foarte interesant că i-au spus Richard. El de fapt este Ricardo. Ricardo Leiva Muñoz Ramirez. Vă puteți da seama că a înnebunit tot Los Angelesul. Prima pagină a ziarelor, poza lui Richard Ramirez. Foarte arătos în această poză, nu știu cum să vă zic, pentru că au nebunit toate femeile, dar practic el era prima pagină a ziarelor, prima știre când apărea știrea la televizor, dacă erau televizoare în 1986, o întrebare foarte proastă. Were there TVs in 1986? Televizoarele au fost inventate în 1927. Ce întrebare proastă dacă aveau televizoare în 1986. Doamne, iartă-mă. Ați înțeles ideea? Toată lumea știa de Richard Ramirez, toată lumea se uita în stânga și în dreapta, hello, trebuie să-l găsim pe acest bărbat. Așa că ce face Richard? Se urcă într-un autocar să se ducă la fratele său în Arizona, iar autoritățile știau deja că acest bărbat se va urca la un dat într-un autocar să încerce să fugă, așa că toată lumea era pe urmele lui. Încă nu știa unde se află neapărat, s-a dus către Arizona, a ajuns în Arizona și și-a dat seama că nu poate să ducă la fratele său pentru că toată lumea îl caută, așa că se întoarce înapoi în Los Angeles. O mare prostie, eu cred că el, fiind atât de delulu și fiind atât de intoxicat, nu realiza cât de gravă este treaba. Și în momentul în care se întoarce înapoi în Los Angeles, coboară din acest autocar și ajunge în fața acestui magazin. Iar acest magazin avea reviste în fața magazinului. Știți cum se pun revistele în fața magazinului? Iar fiecare revistă în parte era o singură față. Iar această față de pe ziare era aceeași față care se uita la aceste ziare. Richard Ramirez se uita la el și atunci este momentul în care el realizează cât de căutat este. Și el realizează că el nu poate să stea în fața acelui magazin fără niciun fel de, nu știu, acoperire, așa că se panichează, o ia la fugă și încearcă să fure mașina unei femei. Ce uită el în momentul ăla e că nu mai este în mijlocul nopții. Nu mai este The Night Stalker, pentru că nu este night, este completă zi și în momentul în care încearcă să o scoată pe această femeie din mașină, un grup de bărbați îl văd și se năpustesc peste el. Richard reușește să fugă prin acest cartier, dar acest cartier nu era un cartier prea frumos, să spunem așa, și era plin de oameni ai străzi, oameni care bat, oameni care n-au pic de milă și toată lumea se năpustește peste el. La un moment dat, unul din acești bărbați îi dă cu o bară de metal în cap și îl lasă inconștient și după acest grup de bărbați făceau cu rândul care să îl bată mai tare. Și gândiți-vă că în momentul în care autoritățile au venit să-l ia pe Richard de acolo, n-au venit neapărat, bine, au venit să-l aresteze, bineînțeles, dar dacă polițiștii nu ajungeau la Richard să-l aresteze, nu credem că Richard mai era în viață. Deci, practic, autoritățile l-au salvat de la bătaie. Efectiv, l-au salvat și când l-au luat de acolo, au trebuit mai întâi să-l ducă la spital și după să-l ducă la secția de poliție. Era bandajat tot. Oamenii au ieșit în stradă să sărbătorească. Nu cred că, adică eu vă spun povestea asta. Și, hei, Richard Ramirez, ei, vorbim despre el, un mare psihopat, vezi, vai, Doamne, arată el bine și nu știu ce. Încercați o leacă să vă imaginați 14 luni de zile să știi că în cartierul tău, că în orașul tău se află un criminal în serie, satanist, care terorizează orașul, nici măcar nu știi ce fel de victime caută. Au fost, deci, la ceilalți criminali în serie, măcar știm, măi, căuta femei cu păr blond, sau măi, căutau numai băieței, ok, țineți-vă băieței în casă, țineți-vă femeile cu părul blond în casă. De data asta, nu aveam o victimă anume. Putea să fie oricine, oriunde, la orice oră, prin orice modalitate. Acum, haideți să vorbim despre punctul culminant, procesele. Procesele în care
Richard Ramirez a primit atât de multă faimă și s-a umflat în pene, nu știu cum să vă spun, avea atât de mult tupeu și avea atât de multe admiratoare în tribunal. Omul meu le stătea și le făcea cu mâna, hei, da, wow, ce mă bucur că sunt aici, și a pus ochelari de soare la un moment dat și a lăsat părul lung, vălvoi, arăta așa, nu știu, de parcă a venit din Hollywood el. Bine, într-adevăr era în California, Los Angeles, adică vă rog foarte mult. Și la un moment dat, la primul proces, în primul rând, și-a gravat în mână pentagrama lui Satana și a țipat în gura mare înainte să iasă din tribunal, trăiască Satana sau Hail Satan. Pentru că acest tribunal era înconjurat numai de femei în călduri. Și pe lângă treaba asta, o mică paranteză, fetelor, ce este în capul vostru și voi care vă uitați la mine și mi-ați spus că vă place de acest criminal și arată bine. Vreți să vă dau un mic side note și să vă zic că acest criminal puțea, a hoit, a gunoi și pe lângă treaba asta avea, cred că... poate zic greșit, dar cam asta este ideea. 9 dinți în gură lipsă și 13 putrezi. 13 L-ați văzut pomul ăsta când zâmbește? Nu l-ați văzut? Haideți că vi-l arăt eu. Dar da, zeci și zeci de fane care în punctul ăsta îi scriau scrisori. La un dat, una din fanele lui înrăite, numele era Dorin, i-a scris 75 de scrisori cât își aștepta pedeapsa. Și au vorbit în continuu. Eu am citit pe Reddit că erau foarte mulți oameni, acum mulți ani, care au vorbit cu el din închisoare. Adică dacă încercai să-i scrii lui Richard Ramirez în închisoare, el îți răspundea. Și pentru că erau atât de multe fane, până ziua de astăzi sunt website-uri care fac petiții, dar bine, nu prea mai au ce să facă petiții pentru că Richard mai este în viață, vă zic imediat. Încearcă să îi confirme inocența, să îi confirme faptul că este nevinovat, să spună că el, efectiv, încearcă să spună că băi, omul ăsta este complet nevinovat. Când el, 100%, a spus că este vinovat și că a făcut toate lucrurile astea, nu înțelegem de ce încercați să dovediți nevinovăția unui om care a spus că este complet vinovat și că nu regretă absolut nimic. Și bine, întrebarea fetelor era, cum poate un om atât de arătos să fie găsit vinovat? Pur și simplu, poți să fii un criminal în serie doar dacă ești urât? 13 septembrie 1989. El a fost găsit vinovat pentru 13 ucideri, 5 tentative de omor, 11 agresiuni intime și 14 jafuri. Și a primit pedeapsa cu moartea. În momentul în care a ieșit din tribunal, la procesul în care și-a primit pedeapsa cu moartea, a țipat în gura mare, ne vedem la Disneyland. Ok, Richard, când mă duc te anunț ca să ne vedem acolo. I guess. O țineți minte pe Dorin, cea care... Bine, o țineți minte, vă lăsa cu 2 secunde de ea. Dorin, care a trimis 75 de scrisori în închisoare, s-a căsătorit cu el în 1996. S-au căsătorit cât el era în închisoare și ce să vedeți, în 2006 au divorțat. Vreți să știți de ce? Pentru că Dorin a aflat despre faptul că Richard a ucis acea fată de 9 ani. Adică la celelalte 20 ceva de victime, știu că nu a fost găsit vinovat pentru toate, dar 13 erau de ajuns și s-au mai confirmat multe după ce a fost închis și a primit pedeapsa. Dar practic, femeia asta știa de toate aceste victime, dar când a ajuns la această fată de 9 ani era nu. Nu, dacă avea alea de 20, alea de 30, alea de 80, e ok, când n-ai și desenat pentagrame și scos ochii, e ok. Dar fata de 9 ani nu, băgăm divorț. Ce e neregulă cu oamenii ăștia? Richard și-a așteptat pedeapsa cu moartea 23 de ani și mi se pare foarte funny. Mi se pare foarte interesant pentru că tu îți aștepți pedeapsa cu moartea și nu știi când va veni. Nu știi când va veni și efectiv stai în fiecare zi cu un morcov în neștiind când o să vină ziua în care vei fi omorât. Efectiv, vei rămâne fără suflare. Bine, oricum, practică în viața de zi cu zi, nu știi ziua în care nu vei mai trăi, dar ați înțeles ideea, în închisoare este o altă treabă, mai ales când tu știi că ai primit pedeapsa cu moartea și știi 100% că urmează să o primești în curând. 23 de ani să stai în așa tortură psihică, da, mi se pare fair. Mi se pare fair pentru tot ceea ce a făcut. Și ideea era că el după 23 de ani, adică la vârsta de 53 de ani, nu a primit pedeapsa cu moartea, a murit din cauze naturale. Bine, cauze naturale mult spus, complicații, diferite boli pe care le-a făcut după ce a consumat atât de multe substanțe ilegale pe parcursul vieții și a murit. Pe 7 iunie 2013, Richard Ramirez și-a dat ultima suflare. 2013, adică acum 11 ani. Acum 11 ani Richard Ramirez încă era în viață, pe vremea cât eu încă eram în viață, adică puteam să-i scriu și să-mi răspundă. Bine, atunci aveam cât 13 ani, 12 ani. Nu
vreau să vă zic câte zeci de poze am găsit cu femei dezbrăcate. Aceste poze trimise către Richard în închisoare. Iar se spune că el în închisoare iubea să își satisfacă plăcerile de față cu toată lumea, de față cu avocații, de față cu ceilalți prizonieri, de față cu paznicii, cu polițiștii. Nu avea nicio treabă, era efectiv intim vorbind, foarte deschis cu toată lumea și pe lângă treaba asta o făcea în timp ce se uita la pozele de la fanele lui. El după ce a divorțat de Doreen s-a pus împreună cu o fată de 23 de ani, asta când el avea vreo 50 de ani. El avea 50 de ani, arăta în felul în care arăta și era împreună cu această fetiță de 23 de ani. Iar Dorina noastră, am uitat să menționez, a zis că îl iubea pe Richard atât de tare încât în ziua în care el avea să primească pedeapsa cu moartea, Doreen și-ar fi luat viața singură pentru că nu putea să trăiască fără el. Bine, e clar că femeia asta nu era nici cea întreagă la cap. Bineînțeles că Richard la un moment dat a făcut și un interviu, am încercat să înțeleg foarte multe din el. Ceea ce am înțeles este că el voia foarte mult să combine cu violența. Adică se satisfăcea în momentul în care lăsa aceste victime fără suflare. I associate with violence. Break. Man, that's a hard question. I don't know. I can't answer that. Okay. Hold it. Just don't laugh like that. You're making me laugh. What? This is a wicked world. In a wicked world, wicked people are born. Foarte carismatic acest om, ce-i drept. Foarte mulți polițiști, investigatori, avocați au dat interviuri și au spus că Richard era foarte politicos cu ei. Foarte, foarte politicos. La un moment dat, unul din cei care iau interviuri, da, s-a dus să ia unul lui Richard Ramirez în închisoare și s-au dus în cantină, da, acolo aveau să ia interviul și în momentul în care acest acest interviator voia să se pună jos și în momentul în care s-a pus jos a văzut că Richard Ramirez încă nu s-a pus jos și a zis: ce faci? Pune-te jos. Și a zis: nu, aștept să te așezi tu ca după să mă așez eu. Foarte politicos omul, ce să zic, și aparent oamenii care au vorbit cu el prin scrisori, bine, femeile care au vorbit cu el prin scrisori, îl vedeau ca un bărbat atât de dulce, atât de calm, atât de carismatic și frumos și vorbea atât de drăguț cu ele. Și el la un dat a și completat un chestionar, da, un chestionar pe o foaie, am găsit acest chestionar. Mi s-a părut foarte, nu știu, el s-a umflat foarte mult în pereche. Ce altă expresie pot să folosesc? Avea foarte mult tupeu. El încerca să ajungă din ce în ce mai faimos, pentru că până la urmă, dacă tot a făcut lucrurile astea, măcar să ajungă cineva în viața asta, să-l recunoască toată lumea. Și i-a și ieșit, pentru că suntem în 2024 și încă vorbim despre el de parcă toate lucrurile astea s-au întâmplat ieri. Erau întrebări de genul: care este mâncarea ta preferată? Și răspunsul lui era picioarele femeilor. Și nu se referea că le-ar mânca, pur și simplu avea un food fetish. După aia mai era o treabă: de ce îți pare rău în viața asta? Și a zis că îmi pare rău pentru că nu am purtat o armă la mine 24 din 7. La un dat era o altă treabă: care este, tot așa, care e mâncarea ta preferată sau ce ți-ai dori acum în momentul ăsta? Și el a răspuns: o substanță ilegală. Nu pot să vă zic aici, dar o substanță ilegală, ați înțeles voi ideea? Și efectiv niște răspunsuri de astea de să primească mai multă atenție. Atât a fost acest caz. Wow, este un moment în istorie astăzi. 30 septembrie 2024 am vorbit despre Richard Ramirez. Sunt foarte mândră de mine, nu vreți să știți cât am stat să caut informații despre acest caz. Sunt foarte, foarte conștientă că am lăsat informații în afara acestui caz pentru că nu am încercat să-l complic foarte mult, nu am vrut să vă încurc foarte mult. Bineînțeles că nu am stat să dau fiecare crimă în parte, detaliu cu detaliu, toate erau destul de diferite, cu victime diferite, dar în același mod brutal au fost găsite. Foarte multe dintre ele erau de nerecunoscut. Dar da, sper că v-ați bucurat la acest videoclip și sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz. Sunt sigură, undeva la 99,9% dintre voi știați deja de acest caz, dar probabil a stat aici pentru fața mea și pentru vocea mea de răcită. Nu știu dacă se observă, dar sunt foarte răcită, așa că apreciez din suflet că a stat până la final cu mine. Din nou vreau să le mulțumesc celor de la Bookzone pentru sponsorizarea de astăzi. Fără ei acest videoclip nu putea să fi fost realizat și apreciez din suflet că m-au ales pe mine ca să le prezint aceste cărți minunate care, din nou, la modul foarte serios, le-am iubit din suflet. Sunt superbe. Mi-au trimis mai multe cărți, nu v-am zis, nu? Mi-au trimis mai multe cărți. Asta a fost doar una dintre ele. Nu uitați că mă găsiți pe
Instagram, TikTok, Twitch, mai avem un cont YouTube care se numește Mia și Ceci. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, să știți că puteți face și lucrul ăsta, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share și tot ce puteți să faceți să mă ajutați să creștem acest canal. Mă ajută enorm de mult. Mai am ceva de zis. Vreau să vă mulțumesc din suflet că mă susțineți în atâtea moduri. Să știți că poate nu arăt atât de mult cât de mult vă apreciez, dar fără voi, sincer, nu puteam să fiu în acest moment aici. Nu puteam să stau să filmez la o cameră și nu știu dacă are sens, dar în capul meu nu cred că vă puteți imagina de unde am început și cât de departe am ajuns. Faptul că am făcut 2 ani de YouTube și am ajuns în punctul în care eu să pot să îmi dedic atât de mult timp unui canal de YouTube, mi se umple sufletul de fericire. Vreau să vă mulțumesc de 1000 de ori că ați fost aici cu mine până la sfârșit, iar până trauma viitoare, stay safe. Da, e un termos cu dinozauri. Probabil luat din secțiunea de copii, nu mă interesează. Am ceai aici, cred că de... Cum se zice la ginger în română? Hrean? Nu. How do you say ginger in Romanian? I can't translate into Romanian. Dar ce Siri ești tu, mă, asta, viața mea? Ghimbir. De ce am zis hrean?